Polițiștii de la crimă organizată au desfășurat și astăzi percheziții atât în Olt cât și în județul Argeș. 25 de descinderi au avut loc la locuințele unor persoane fizice și la sediile unor societăți din cele două județe. Au fost vizate domiciliile unor persoane din 10 localități: Slatina, Pitești, Scornicești, Colonești, Sârbii Măgura, Schitu, Valea Mare, Perieți, Curtișoara și Poiana Lacului. Acestea fiind bănuite de constituirea unui grup infracțional organizat specializat în contrabandă cu țigarete și alcool. În cauză există suspiciunea rezonabilă că în perioada 2018-2019, pe raza municipiului Slatina și a localităților Bircii, Schitu și Colonești din județul Olt, a fost constituit un grup infracțional organizat ai cărui membri au acționat în scopul săvârșirii de infracțiuni de contrabandă prin achiziționarea, depozitarea, transportul și vânzarea unor cantități de țigarete de proveniență extracomunitară, cunoscând că acestea au fost introduse în mod ilegal pe teritoriul României prin obținerea de beneficii financiare, apare în comunicatul DICOT. Numai în comuna olteană Sârbii Măgura, polițiștii împreună cu mascații au confiscat 7.000 de pachete de țigări și 2 autoturisme. În urma perchezițiilor au fost ridicate în total peste 520.000 de țigarete fără timbru fiscal, 10 recipiente a câte 5 litri fiecare ce conțin alcool, 4 autovehicule, 7 telefoane mobile, un dispozitiv de memorie pentru camere video și înscrisuri. La sediul DICOT Olt au fost aduse pentru audieri 30 de persoane.